Doamnelor și domnilor, un rând furtunos de aplauze pentru Victor Pițurcă! Nu am multe întâmplări cu el. Poate una care n-a fost plăcută pentru mine în 2008, m-a lăsat acasă la campionatul european. Neapiți, m-a lăsat acasă, nu v-am uitat. Nu cred că am avut prea multe glume cu el și nici alți colegi. Nu, un om care își vede de treaba lui. De-aia și reușit în afaceri. Domnul Pițurcă a fost cel care m-a dus la Steaua. Are o reputație de dur și chiar este. Și e foarte sever și foarte strict. E amuzant în felul lui. Big like. Bună seara, nu? Bună seara dumneavoastră, bună seara suporterilor. Citele suporterilor dumneavoastră, nu? Prevăd aici niște foști mari fotbaliști. Ah, scuze. Un fost mare fotbalist și doi aspiranți, nu? Educ Adam, care a făcut istorie, a apărat mai multe penaltiuri decât a transformat Florin, nu? Bratule, dacă tu i-ai fi dat la poartă lui Helmut, ai fi marcat la fel de multe goluri ca la națională, nu? Probabil țineți minte celebrele goluri marcate de bratul la națională, nu? Nici eu, pentru că m-am convocat. Seamănă, de 1-1 seamănă. De Helmut, ce să mai spun? Erou de la Sevilla, nu? Omul care a apărat 4 penaltiuri în finala de Cupa Campionilor. Fără greșeală, nu? Mă rog, singura greșeală a fost că ai apărat cele 4 clase a lui Becali, nu? Da. Voi ăștia care sunteți aici, ați fost jucători care v-ați respectat, nu? N-ați umblat cu femei toată ziua? Bravo vouă! Pentru ăștia de azi, fotbalul e doar un pretext să ajungă la femei. Bine, am marcat și eu la viața mea, cu Vica. Sunt aici mulți oameni de fotbal pe care îi respect, dar tot mai tare mă respectă ei pe mine. S-a degradat fotbalul românesc ca demnitatea ludică, nu? Dacă se mai duce odată la FCSB, nu o să mai facem diferența între el și Batista de Mucea lui Becali, nu? Da, meme Stoica, da, exact. Omul care a făcut FCSB-ul după chipul și asemănarea lui, nu? Pe locul 2 mereu, așa-i? Evident. Nu mai e competitivitatea aia din trecut, care încingea spiritele. Acum e o atmosferă care încinge grătarele, nu? Jucătorii vin la stadion ca să aibă unde să iasă în pauza de țigară, nu? Poate doar la Dinamo mai văd încă rivalitatea asta. Nu e lucru ușor să te duci până în Liga a doua doar ca să joci cu Steaua, nu? Excelent! Totuși se mai bagă bani și în jucători, nu doar în arbitri și biserici. La Rapid a venit investitor Dan Șucu, care face mobilă. Și înțeleg de ce. Rapid a fost, este și va fi lemn, nu? Nu, nu e, nu e. Florin Gardoș, stâlpul din apărarea Stelei sau a FCSB-ului, depinde de care parte aș păgiești, nu? I-au spus stâlp pentru că atunci când se lovea mingea de el, sărea în toate părțile, nu? De la el a apărut și vorba să dai cu ăștia în Gardoș, nu? Florin a fost un jucător foarte talentat. Din păcate a avut multe probleme cu accidentările. Asta este. Dar ar fi ajuns un jucător la fel de bun ca Gabriel Nedelea, la un moment dat. Exact, cine e Gabriel Nedelea, nu? A plecat apoi la Southampton, pe o sumă frumușică. Englezii au insistat pentru el pentru că mai avea un loc liber pe banca de rezerve de acoperit, nu? Ce râde, da, da, da. Ce râde, neapiți. Serios. La ei fotolile alea sunt scumpe și când plouă se strică pielea, nu? Florin Bratu, tu ai fost magician. Cum ajungea mingea la tine, cum dispăreau șansele noastre de gol, nu? Tu să nu te superi, nu? Era extraordinar azi pe teren. Și acum, dacă intri în meci, sigur am câștigat, nu?
Nu știu de ce s-a hotărât așa, să jucăm în sistem doar cu Pușcaș, adică fără niciun atacant, nu? Eu am fost antrenor la Națională, dar au făcut jucătorii puci. Nu m-am mai vrut la echipă, nu? Am rămas mască când am văzut asta. Așa că am ajuns să mă ocup de măști, nu? Altfel n-am nicio legătură cu asta. Dacă m-ar pune azi pe mine, probabil aș duce echipa și la mondiale, și la europene, și la DNA, nu? Iordanescu știe fotbal, dar e mai secretos. Nu vrea să ne arate. La el sistemul 3-4-3 e planul pentru câte roluri luăm în 3 meciuri, nu? Când vrei să câștigi, trebuie să ai cu cine? Dar nu poți să joci mereu cu Andorra, nu? Se zice că nu mai există echipe mici. Și atunci cum o explicăm pe a noastră? E momentul să ne revenim. Trebuie să punem suflet, nu? Sufletul e foarte important pe teren. Mai ales atunci când nu e talent, nu? Cred că ăsta e momentul zero, adică nivelul la care suntem acum, nu? Chiar țin cu echipa noastră, deocamdată perspectiva jocului e ca și perspectiva mea. Pușcărie, nu? Hai? Însă chiar cred că băieții sunt valoroși. Antrenorul nostru poate face treabă bună. Trebuie să credem în ei, nu? Iar ei trebuie să creadă în Dumnezeu, deocamdată singurul antrenor care mai poate face ceva, nu? Hai România și să sperăm... Să sperăm pentru că noi putem lăsa singuri pe băieți. Au nevoie de noi, cum am nevoie Bratu și Gardoș de un ciubuc cu emisiunea asta, nu? Vă mulțumesc mult, nu? Și nu vă supărați, au fost glume, nu? Exact ca echipa națională. Dacă aveți întrebări, nu? Trebuie să mărturisesc că nu mă așteptam ca de la antrenorul care m-a adus pe mine la Steaua să... Ai lucrat cu antrenorul proști după. M-am supărat. Am supărat tare, nu? Mă punea reghe că am să jucat șac cu mine la table, altfel. Cam dur, cam dur neapiții, dar mergând mai departe, Ionuț Rusu, ești unul din preferații mei. Mulțumesc mult, nu? Mulțumesc din suflet. Uite că am scos un zâmbet. Oricum, eu nu prea arăt, nu? Eu nu, sunteți îmbrăcat aproape la fel, așa că nu e niciun fel de problemă. Cred că de-aia le-ai adus astea. Și vreau și Elanca, de la mine oare. Când mi-o dai înapoi, nu? Florine. Vreau să strâng și eu mâna. Asemenea, eu sunt dinamovist, nu? Neapiții, pentru că mi-aș fi dorit să fii atât de relaxat și cu simțul umorului și să mă iei la Euro 2008. Îmi pare rău, nu? Da. Dar ne-am dus mai departe, nu? Te-am iertat, gata. Mersi mult, nu? Coci. Bravo. Mersi mult. Helmut, să nu uiți cine te-a învățat să aperi, nu? Nu, dar acum înțeleg apropierea asta între tine și Bratu. Pentru că Bratu, înainte de emisiune, ți-a reproșat deja de ce nu l-ai chemat mai des la echipa națională. Exact, exact. Greșeala mea. Asta e, mi-asum. Ce să fac? A fost o greșeală, l-am luat pe Cociș, nu? Vă mulțumesc foarte mult. Sunteți idolii mei. Mulțumim. Bravo, neapiții. Mă pup pe toți, nu? Hai România, nu? N-ai cum, mă.